Bună, sunt Ioana. Iar eu sunt Corina. Iar astăzi vrem să vorbim despre cum accesorizezi o ținută, o rochie care este făcută pe un croi foarte impunător din două materiale diferite. Eu am pe mine o rochie din in, iar tu ai pe tine o rochie din mătase, care este foarte delicată. Finuță. Da. Și este foarte important ca aceste rochii, cu toate că au același croi, da, și sunt același tipar, nu le putem purta cu aceleași tipuri de pantofi, papuci, ciocate, etc. Da. Trebuie să fim foarte, foarte atente cu ceea ce o purtăm, pentru că, după cum am spus, accesorizarea este extraordinar de importantă. Bineînțeles, o să începem cu rochița pe care tu o porți, e minunată și trebuie să le spunem celor care se uită la noi că umerii și acest guler sunt din anii 80, da. Bineînțeles, dacă voi sunteți tinerei, vă uitați la noi acum și înțelegeți voi, și învățați, da. Bineînțeles, nu este pentru toată lumea, este o rochie care nu oricine ar purta. Și să știți că Ioana nu m-a făcut neapărat și a spus, m-ai scos din zona de confort. Ceea ce s-a și întâmplat, m-ai scos din zona de confort, dar sunt foarte recunoscătoare pentru acest aspect, pentru că îmi place. Îmi place la nebunie și chiar cred că o voi adopta în stilul meu de zi cu zi. De aceea vreau să vorbesc cu tine și să povestim cum accesorizăm această rochie, poate la o plimbare în parc. Cum ai putea? Mi se pare atât de delicată încât nu știu cu ce aș încălța-o. Spune-mi. În primul și în primul rând depinde de fiecare persoană, pentru că, bineînțeles, nu toți își doresc să poarte acest tipar de rochii și nu toți își doresc să o poarte cu ceea ce prezentăm noi. Dar eu, personal, aș pleca la o plimbare, nu neapărat în parc, poate și în Herăstrău, cu această minunăție. Uitați-vă cât este de frumoasă. Este o un sabot, da? Cine scuze, Ioana mă va corecta de fiecare dată când voi greși. Este un sabot superb. Dar spune-mi, Ioana, am o curiozitate. Eu îmi doresc foarte mult să facem baretuțele același material ca tocul sau ca platforma. Credeți că se poate? Se poate personaliza. Am mai făcut acest lucru. Le facem exact din pielea aceasta pe care o ai tu aici. Este un imprimeu de șarpe. Dar dacă nu, le putem face și o altă culoare. Cum ai tu nevoie pentru ținuta ta. Așa că dacă vreți, fetelor, să străluciți neapărat, trebuie să îi propuneți Ioanei să vă facă baretuța la fel ca tocul, pentru că e un detaliu foarte important. În schimb, dacă vreți să nu ieșiți chiar atât de mult în evidență, puteți să optați pentru acest tip de baretuță care este superbă, dar bineînțeles nu orice tipul își dorește să-l poarte. Și mie îmi place foarte mult că acest model alungește piciorul. Practic nu se vede nimic pe piciorul tău și noi, cele care suntem mai minione, nu este cazul tău, dar ne dorim acest lucru. De aceea și eu am ales tot pentru plimbarea în parc același model ca și tine, ca tipar. Însă acesta este pus pe o platformă care nu este din nuanța cromatică pe care eu am pe rochie și este foarte comod. La fel eu voi putea merge și îmi creează aceeași alungire a piciorului, precum o regăsești și tu acolo, dar bineînțeles adaptată stilului meu. Ce am vrut să specific este că acest toc merge perfect. Mai ales că este 3D, din ce material este? Lezardă, așa am vorbit. Este o bandă de 1 centimetru dimensiune pe care noi o punem manual la fiecare pereche. Și bineînțeles, cu inul merge perfect. Cred că știți lucrul ăsta, cu inul merge absolut perfect. Bun, Ioana, dar spune-mi, dacă ești la un cocktail, cu ce ți-ai accesoriza rochița pe care o porți? La un cocktail eu aș alege tot pe sabot, tot pe zona aceasta, pentru că rochia este destul de plină și aș alege un sabot cu tocui, într-adevăr, dar tot în nuanțe pale, un nude, cum am acum în picior, cum l-am ales pe acesta și, bineînțeles, să nu deranjez cromatica rochiei, ceea ce îmi place foarte mult pentru că ea este impunătoare prin croiul ei. Spune-mi tu acum cu ce ai accesoriza această rochie la un cocktail. Mi se pare mai ușor la tine decât la mine. Ai, nu. Pentru că să știi că amândouă sunt foarte ușor de accesorizat pentru toți care își doresc să le poarte. Eu mi-aș dori la cocktail
să iau această minunăție, uitați-vă un pic. Nu știu dacă se vede, însă are o piele extraordinar de fină. Spune-mi, Ioana, cum se numește pielea asta? Se numește camoșo. Avem în cizmărie două tipuri de piei. Cea pentru pantofi eleganți, unde este o piele mai subțire, mai fină, mai delicată, și vă arăt, pentru că aveam aici pregătit pentru festivalul meu. Aici avem tot o piele întoarsă, dar aceasta se numește velur și este ceva mai groasă și mai rezistentă decât aceea. Bineînțeles, ele au utilități diferite, unde vom merge cu un pantof tip ciocată sau cizmă sau bocanci chiar, nu vom merge cu pantofii eleganți. De aceea fiecare are stilul ei și este folosită perfect pentru utilitatea pantofului. Nu știu dacă știți, însă mari designer de fashion pun în balanță foarte mult pielea întoarsă fină, cum ai spus tu că se numește, camoșo. Da, camoșo. Ce înseamnă pielea aceasta? Este o piele foarte fină, după cum ne-ai spus tu mai devreme. Și mătasea, bineînțeles că știm toți că este foarte fină și mare atenție că o putem agăța foarte ușor. Putem atenție și la bijuterii. Și la bijuterii. Bijuteriile, da. Încă un detaliu foarte important pe care trebuie să-l avem în vedere în momentul în care ne alegem o ținută sunt bijuteriile. De ce? Pentru că putem să dăm viața oricărei ținute. Cum ai făcut și tu aici. De bijuterii. Da. Bineînțeles că la rochia Ioanei, după cum bine vedem, nu putem să accesorizăm neapărat perlele, pentru că nu se potrivește neapărat cu materialul. Și materialul este mai gros față de materialul tău, față de mătase. Exact. Așadar, Ioana a optat pentru o pereche de cerceluși extraordinar de frumoși, care, bineînțeles, ies în evidență și se asortează cu ochii ei. Măi, oameni, să știți ce ochi are femeia asta? Nu știți. Așa, da. Să vadă. Știți cum? Vă rog frumos, luați cadru către Ioana. Vreau ochii. Da, deci are niște ochi super. Mulțumesc. Ioana, nu am mai întâlnit până acum, trebuie să zic. Cred că o să zic la orice episod. Ioana are ochii frumoși, Ioana are ochii frumoși. Dacă ea are, mă, ce vreți? Ea are, asta e ea. Te farme cu ochii mei. Te farme cu ochii. Și bineînțeles, la gât a ales să poarte colier vanila, bineînțeles. Și iar spun, un lănțișor extraordinar de finuț care se apropie de culoarea ochilor ei, oameni buni. Ochii ei, ochii tăi mi-amintesc de mult ne iubesc. Având în vedere că ai specificat despre pantoful din piele fină, cum am spus eu despre ciocate, la mine nu ar fi mers un pantof fin, dintr-o piele fină, pentru că și materialul in, chiar dacă este natural precum și mătasea, este ceva mai zgrumțuros un pic. Îl simțim pe piele, nu este atât de fin. De aceea, pentru ieșirea mea la festival, care într-adevăr vreau să fiu diferită și îmi place foarte mult ceea ce mi-ai adus tu astăzi și chiar aș ieși cu această rochie la festival ca să ies din anonimat, dar cu această pereche de ciocate. Pentru că merge foarte bine și cromatic și accesoriile sunt la fel. Contează și accesoriile de pe ciocate. Dacă avem accesorii argintii, nu putem să avem noi accesorii aurii la gât sau inele. Da? Dragile mele, un detaliu foarte important în momentul în care ne dorim să ne ducem la festival este faptul că sunt femei slabe care nu pot purta pantaloni scurți. Trebuie să specificăm lucrul ăsta. Nu toată lumea își dorește să poarte pantaloni scurți. Și putem să fim foarte elegante și să ducem această ținută ușor către festival, dacă bineînțeles dăm pentița jos de pe cap și ne accesorizăm puțin diferit când vine vorba de bijuterii. Și așa am împăcat și capra și varza și mergem frumos slăbuțe la festival, pentru că nu toată lumea alege să poarte o rochie scurtă sau ceva mulat, mai ales eu. Eu sunt o persoană care nu stă bine. Adică îmbracă-mă pe mine cu o pereche de pantaloni scurți, nu sunt chiar atât de estetică și vizual nu stă așa de drăguță. Și trebuie să fim sincere, că să spunem e slabă, stă bine în orice. Nu, e slabă, chiar nu stă bine în orice și trebuie să nu picim penibil și să fii cât mai relaxată. Învățăm să ne accesorizăm, să ne îmbrăcăm conform staturii noastre, că suntem mai slabe sau mai înalte sau mai scunde. Și încă un detaliu foarte important pe care îl avem la aceste ciocate. Știți că în momentul în care noi suntem slabe, și eu vorbesc pentru că sunt și știu, mi-am căutat foarte mult timp o ciocată care să
nu îmi arate piciorul ciudat, mai ales că eu am un picior la glezno foarte subțire. Acestea sunt făcute dintr-o piele foarte fină, nu știu dacă observați, da? Nu, foarte moale, nu moale. fină. Da. Și în momentul în care tu pui ciocata în picior, se așează perfect pe un picior slab. Da. Adică, și mai ales că îți dă și volumetrie în zona gleznei, ceea ce căutăm la acest tip de picior. Da. Și este foarte, foarte important detaliul ăsta, pentru că eu mi-am căutat, sincer, fără să exagerez, ani de zile, o ciocată care să mă avantajeze. Să știi că acest tip de ciocată avantajează și femeile minione. Și femeile, da, pentru că nu îi îmbracă tot piciorul. Tot piciorul, exact, și e foarte important. Multe persoane și încă un detaliu care, uite, că m-am luat cu altele, când sunteți minione, fetelor, nu vă luați cizme sau ciocate care trec peste genunchi fără să aibă un pic de toc. Da. E foarte important, da? Corect. Pentru că dacă nu avem puțin toc, o să părem efectiv îndopate. Pur și simplu pierdute exact, pierdute în nebunia asta, da. Așa. Și e foarte, foarte important. Dar acum spune-mi tu. Eram foarte curioasă, Corina, cum ți se pare perechea de sandale pe care eu ți-am dat-o pentru accesorizarea ținutei tale? Este una din preferatele mele și, din păcate, nici nu mai pot fabrica pentru că nu mai avem acest tip de piele. Da, este superb. Măi, haideți să vă spun. Deci noi am ales acum, când ne-am îmbrăcat, eu să-i dau o pereche de pantofi pe care o consider eu din showroom Ioanei, iar ea mie, și mi-a dat această pereche. Băi, voi știți cum mi se vede piciorul? Da, este superbă. Ne ajutăm tot de bareta aceea din silicon ca să avem mai multă susținere, însă aceasta fiind transparentă, am pus o baretă foarte finuță încât de la distanță pare că ai aproape nimic în picior. Ai două barete foarte fine, îți completează foarte bine și ținuta și piciorul, îți îl pune într-o lumină foarte bună, ca înălțime este una confortabilă. Și trebuie să spunem celor de acasă care ne urmăresc că platforma și tocul sunt foarte confortabile. Sunt. Exact. Pentru că e foarte important când mergem la un eveniment, o nuntă sau nu știu, undeva, să ne simțim cât mai confortabil în perechea de pantofi pe care o purtăm. Pentru că știi cum este, îți dorești să stai pe tocuri. Știi că este o vorbă foarte importantă, orice ar fi, nu te descalzi. Da. Bineînțeles, nu toată lumea pune în aplicare. Că poate unele femei, și știu din experiența mea, nu merg atât de mult pe tocuri sau chiar deloc. În momentul în care vii cu un toc de 12 cm, da, poate părea inconfortabil. De aceea, cine vrea să păstreze un toc înalt, îi recomand, dacă se schimbă, să se schimbe într-o platformă. Într-o platformă care să mențină aceeași înălțime, să aibă aceeași statură, să-i complementeze la fel rochia și ținuta pe care a ales-o pentru evenimentul respectiv. Este foarte important. Nu ne descălțăm, nu în teneș niciodată sau niciodată desculțe sau balerini. Nu. De ce nu recomanzi balerinii? Pentru că, uite, multe persoane aleg să se schimbe balerini. Sau să-și ia o rochie elegantă și efectiv să-și pună balerinii în picioare. Te rog să spui părerea ta. În primul rând, rochia va ajunge pe jos și este total inestetic, iar noi nu mai avem aceeași ținută. Din păcate, un toc schimbă centrul de greutate până la urmă. Da, oferă o postură anume. Tu, când te schimbi în balerini, oricât de comozi ar fi, nu mai ai aceeași postură. Și din păcate furăm din magia acelei ținute. Am înțeles, dar dacă s-ar întâmpla vreodată să te bată la picior, așa merg. Așa mergi, nu? Da. Bun, dar cum v-am spus. De aceea este important să-ți faci pantofi la comandă, pentru că vor fi după piciorul tău și nu vei avea aceste experimente. Dragii noștri, vă mulțumim foarte mult că ne urmăriți și că rezonați cu ceea ce vă povestim noi și vă așteptăm la următorul episod. Mulțumim! Pa, pa!